Ne întoarcem la doamna senator Gabriela Firea, prim-vicepreședinte PSD, și la Parlamentul României, unde se discută acum bugetul. Întrebarea pe care o punem noi în momentul de față este dacă dumneavoastră credeți că după tot acest efort, în aceste împrejurări pe care le auzim, auzim așa un ecou care seamănă un meci de fotbal cumva, vă trece vreun amendament până la urmă? Măcar unul din 3600. Din clipă în clipă voi primi un mesaj să merg în sală pentru a susține amendamentul senatorilor și deputaților Partidului Social Democrat privind majorarea alocațiilor pentru copii, în fapt aplicarea legii care este deja în vigoare și care s-a adoptat la inițiativa noastră, pe care din păcate guvernul PNL și acum iată PNL-USR nu aplică. Deci încă o dată subliniez, a fost nevoie să depunem noi acest amendament, să-l susținem și la comisii și acum în această seară în plen, deoarece guvernul nu a prevăzut în proiectul bugetului de stat suma necesară pentru ca alocațiile pentru copii să crească de la 2 ani la 18 ani la 300 de lei, să ajungă la 300 de lei, și pentru bebeluși, copii până în 2 ani, și pentru 3 ani copii cu dizabilități, 600 de lei. Pentru a se respecta o lege care este în vigoare deja, este declarată constituțională în ciuda atacului la curte și de asemenea promulgată de către președinte. Măcar la acest amendament, sper din tot sufletul ca parlamentarii puterii, practic o coaliție a austerității, să fie sensibili și să facă ceea ce solicitau, deci, când erau în opoziție. Măcar acest amendament să treacă. Înțeleg. Măcar acest amendament privind majorarea alocațiilor pentru copii la 300 și la 600, okay, cum am explicat puțin mai devreme. Asta ar fi interesant și aș vrea să-l întreb pe domnul Vintilă de ce s-ar opune PNL-ul la acest amendament măcar. Pentru că ați putea să spuneți, domnule, fie măcar unul din 3600, măcar avem, ca să zic așa, mândria de a fi respins 3599, domnule Vintilă. Adică, da. Da, dincolo de spatele declarațiilor politice a doamnei Firea, stă totuși și realitatea și trebuie să vedem ce se întâmplă cu acest buget. Păi și noi vrem guvernul, să vedem, guvernul PNL și PNL-ul s-a dus în fața românilor în alegeri cu o promisiune foarte clară, aceea că va duce România mai departe și face către dezvoltarea României. Exista și promisiunea asta, că nu vor crește alocațiile astea la copii. Lucrul ăsta se întâmplă în acest moment prin acest buget. Vorbim un buget al investițiilor, un buget al dezvoltării României. Este normal. Este normal ca guvernul și PNL și partenerii de coaliție să-și dorească să-și respecte promisiunea făcută în fața românilor. Alocațiile au crescut și au crescut ultima dată la propunerea colegului meu din Partidul Național Liberal, domnul Robert Sigartău, tot cu o dublare în 2019, și atunci când PSD-ul se lăuda, cu creșterea economică, se dea cu deceasul morții să nu cumva să treacă acel amendament de dublare a alocațiilor. Acum trecem printr-o perioadă de criză, vorbim de un buget care trebuie să țină cont și trebuie să fie responsabil de această criză, trebuie să nu pericleteze sub nicio formă dezvoltarea viitoare a României. Bun, despre asta este vorba. Toată lumea își dorește. Toată lumea își dorește să crească alocația, însă această creștere trebuie făcută atunci când ea este permisă de către buget. Și revin, ultimele creșteri acestor alocații au fost făcute. Bugetul la nu e o ființă care să permită sau să nu permită. Bugetul are o marjă superioară până la care ne putem extinde. Mai departe de ea ducem la o adâncire a crizei, ducem la o sporire a deficitului și e foarte ușor să faci declarații acum politicianiste, să spui că dorești un lucru. Să nu discutăm politic. Păi tocmai încerc să vă spun. De aici e mult mai concretă decât ceea ce auzim acum în Parlament, să vă spun. Vorbim de un buget responsabil, gândit de coaliția de guvernare în sensul celor promise și asumate în fața românilor, okay, aceea de a dezvolta România. Dacă vreți să intrăm în cifre, vi le dau foarte clar ceea ce privește investiție și în ceea ce privește... Am înțeles că atunci când PSD-ul l-a întonat primul guvern Orban, după ce a fost dată jos doamna Dăncilă, și a contribuit la așezarea acelui guvern, a fost responsabil. Am înțeles că PSD-ul a fost responsabil atunci când a pus al doilea guvern Orban, da? Știți că a demisionat, că făceați alegeri anticipate, da, anul trecut. Trebuiau făcute până iunie, odată cu localele, ghinion. Știți că ghinion. Și pandemia era o răceală banală.
E, atunci a manifestat PSD-ul din nou responsabilitate și a votat guvernul Orban, că parlamentarii PNL nu ajunseseră la Parlament. Știți că așa s-a întâmplat. Nu era nici. Trebuia România să aibă guvern. De ce trebuia să aibă un guvern liberal? Nu știu. Că majoritatea era încă la socialiști și dacă domnul președinte Iohannis dorea să aibă guvern, putea să pună un premier de la PSD. E, acum înțeleg că PSD-ul este irresponsabil, fiindcă cere majorarea alocațiilor copiilor și depășesc bugetul pe care l-au calculat, dar cu toată dragostea. PNL nu face altceva decât ce dorește poporul român. Adică? Păi, poporul român a votat și a ieșit o majoritate în acest moment încropită cu partidele de pe locul 2, 3 și 5, e adevărat, dar majoritate legală. Da. N-aveți nimic a spune, e legală. Absolut. Așa? Tot ce se întâmplă, absolut.